Balanță, dacă te uiți la asta acum, nu este o coincidență. Știi acea senzație care te deranjează de câteva zile, poate săptămâni, acea strângere în piept care spune că ceva trebuie să se schimbe, dar nu știi exact ce. Ei bine, voi fi complet sincer cu tine de la început. Ești într-un punct de cotitură, din acelea la care ne uităm înapoi după câțiva ani și ne gândim, acolo s-a schimbat totul. Dar există o problemă. Sunt oameni în jurul tău care vor încerca să te convingă să nu faci absolut nimic. Și cel mai rău, vor folosi argumente atât de bune, atât de logice, atât de bine gândite, încât vei vrea să crezi. Dar am nevoie să rămâi cu mine până la sfârșitul acestui videoclip, pentru că îți voi arăta exact cine sunt acești oameni, de ce fac asta și mai ales care este acel prim pas pe care trebuie să-l faci acum, nu mâine, nu săptămâna viitoare, ci chiar astăzi. Pentru că, uite, știu că ești balanță și știu că urăști să iei decizii fără să ai certitudinea absolută că faci lucrul corect. Dar adevărul este că această urgență pe care o simți nu este anxietate, nu este disperare. Este universul care literalmente țipă în fața ta spunându-ți că a venit timpul tău. Și dacă ignori asta acum, te vei uita înapoi peste 3 luni și te vei căi. Rămâi cu mine până la final că îți voi da soluția absolută, aceea pe care o poți aplica astăzi și vei vedea rezultat imediat. Înainte de a începe, partajează-ți semnul zodiacal și data nașterii. Voi citi comentariile tale. Să începem de la început. Simți ceva ciudat în ultima vreme, nu-i așa? Gen, te trezești și ai deja acea senzație că pierzi timpul, că fiecare zi care trece fără să faci nimic este o zi irosită. Te uiți în jur și te gândești, nu se poate ca viața mea să fie doar atât. Și apoi vine acea dorință nebună de a schimba totul dintr-o dată, de a renunța la ce nu-ți mai folosește, de a începe de la zero dacă este nevoie. Dar la aceeași viteză cu care vine această dorință, vine și acea frică paralizantă, acea voce enervantă care spune, calmează-te, nu face prostii, gândește-te bine înainte. Și rămâi în acest război mental care te lasă epuizat. Vreau să știi ceva foarte important. Ceea ce simți nu este paranoia, nu este capul tău inventând probleme unde nu există. Tu, ca balanță, ai o antenă naturală pentru a capta când lucrurile sunt în dezechilibru. În timp ce alți oameni merg pe pilot automat, tu simți când ceva nu este aliniat, când trăiești o viață care nu este cu adevărat a ta. Și știi ce înseamnă asta? Înseamnă că ai dreptate. Acea senzație de urgență este reală. Acel disconfort este un semnal clar că trebuie să acționezi. Dar iată primul adevăr mare pe care nimeni nu ți-l spune. Acest disconfort se va agrava dacă vei continua să-l ignori. Pentru că balanța nu a fost creată să trăiască în dezechilibru și când forțezi nota încercând să te adaptezi la o situație care nu-ți mai folosește, te îmbolnăvești pe dinăuntru. Devii mai anxios, mai iritat, mai departe de tine însuți. Deci fii atent, dacă simți asta acum, nu este o coincidență. Este un semnal roșu care clipește spunându-ți că trebuie să miști piesele pe tabla vieții tale. Acum vine partea la care trebuie să fii atent. În următoarele zile, poate chiar în următoarele ore, cineva foarte apropiat de tine va apărea dorind să vorbească. Și această persoană va veni cu cele mai bune intenții, cel puțin asta va spune. Va spune lucruri de genul, nu ar fi mai bine să te mai gândești? Nu este momentul să faci schimbări radicale. Ai atâtea lucruri bune aici, de ce să riști? Și uite, această persoană poate fi cineva din familia ta. Poate fi acel prieten de ani de zile, poate fi chiar partenerul sau partenera ta. Și cel mai rău, argumentele vor avea sens. Vor fi logice, bine structurate, pline de exemple de oameni care au pățit-o rău, acționând pe impuls. Vei asculta asta și te vei gândi, vai, are dreptate, mai bine aștept. Dar trebuie să înțelegi ceva. Această persoană nu acționează neapărat din răutate. De cele mai multe ori are frică. Frică să te vadă schimbându-te, frică să te piardă, frică că vei crește și vei ieși din cercul în care te poate controla sau pur și simplu te poate avea aproape. Pentru că atunci când te schimbi, când evoluezi, îi forțezi pe cei din jurul tău să-și privească propriile vieți.
Și sunt oameni care nu vor să facă asta. Este mai confortabil să te convingă să rămâi în același loc decât să-și confrunte propriile alegeri. Deci această persoană va folosi tot ce știe despre tine, toate nesiguranțele tale, toate fricile tale, pentru a te menține exact unde ești și pentru că balanța prețuiește foarte mult opinia altora, vei asculta, vei cântări lucrurile, vei vrea să fii drept și să consideri toate părțile. Dar te întreb, de câte ori ai renunțat să faci ceva ce-ți doreai pentru că cineva te-a convins că nu este o idee bună? Și de câte ori din acestea ai regretat după? Hai să vorbim despre un tipar care se repetă în viața ta și poate nici nu ai observat încă. De fiecare dată când ești pe punctul de a face un pas mare, un salt adevărat, eziți. Te oprești exact la marginea prăpastiei, te uiți în jos și dai înapoi. Acea promovare pe care aproape ai cerut-o, dar nu ai cerut-o. Acea relație care mergea prost și aproape ai terminat-o, dar ai rămas. Acel proiect pe care aproape l-ai început, dar l-ai lăsat pentru mai târziu. Acel curs, acea mutare într-un alt oraș, acea conversație dificilă pe care trebuia să o ai. Mereu aproape, dar niciodată complet. Și știi de ce se întâmplă asta? Nu este pentru că ești laș deloc. Este pentru că ai o frică profundă de a greși și de a răni oamenii în proces. Balanța poartă această povară de a vrea ca toată lumea să fie bine, de a nu vrea să dezamăgești pe nimeni, de a încerca să găsești echilibrul perfect în care toată lumea câștigă. Dar viața nu funcționează așa. Nu poți crește fără să deranjezi pe cineva. Nu te poți schimba fără ca unii oameni să fie supărați. Și de fiecare dată când ești pe punctul de a-ți prioritiza propria fericire, vine acea vinovăție uriașă spunându-ți că ești egoist. Așa că dai înapoi. Te convingi că nu era atât de important. Și apoi trece încă un an, încă 2, încă 5 și continui să fii în același loc, cu acea senzație că ai fi putut trăi mult mai mult. Dar uite ce-ți voi spune acum și reține asta. Ezitarea ta nu te protejează de nimic, te face doar să pierzi timp. Acea frică de a greși te împiedică să și acertezi. Și în timp ce tu cântărești pro și contra la nesfârșit, viața trece. Oportunitățile dispar, ușile se închid și te vei trezi într-o zi și vei realiza că ai rămas blocat în analiză în timp ce alți oameni erau afară trăind cu adevărat. Acum să mergem direct la subiect pentru că asta este important. Probabil că ai deja în cap o idee despre ce ar fi acel prim pas pe care trebuie să-l faci, corect? Poate te gândești să trimiți acel mesaj, să faci acel apel, să iei acea decizie mare pe care o amâni, dar pariez cu tine că nu este asta. Primul pas adevărat, cel care va debloca totul în viața ta, este altul. Este mult mai simplu și în același timp mult mai înfricoșător. Știi care este? Este să încetezi să ceri permisiune. Este să încetezi să consulți pe toată lumea înainte de a face orice mișcare. Este să încetezi să aștepți ca cineva să-ți spună că este în regulă, că poți merge. Pentru că, uite, balanța are acest obicei de a externaliza deciziile. Întrebi pe unul, întrebi pe altul, iei părerea jumătății de lume, pentru că în fundul tău vrei ca cineva să ia greutatea alegerii de pe tine. Dacă merge prost, cel puțin nu a fost complet vina ta. La urma urmei toată lumea a considerat că este o idee bună. Dar dacă merge bine, nu simți că a fost o victorie cu adevărat a ta. Primul pas real este să te uiți în oglindă și să spui, voi face asta pentru că eu am decis să fac. Voi suporta consecințele, voi avea încredere în mine însumi. Și asta îngrozește pentru că înseamnă să îți asumi responsabilitatea totală pentru viața ta. Înseamnă că nu mai poți da vina pe împrejurări, pe alți oameni, pe timingul greșit. Va trebui să fii protagonistul propriei tale povești, nu figurantul așteptând ca cineva să-ți dea indicația să intri în scenă. Deci înainte de orice lucru extern pe care trebuie să-l faci, prima mișcare se întâmplă aici înăuntru. Este să preiei controlul cu adevărat. Și uite, știu că te gândești, dar dacă las pentru mai târziu, dacă mai aștept puțin să fiu mai sigur, atunci lasă-mă să-ți spun exact ce se va întâmpla în următoarele 72 de ore dacă nu acționezi acum. Prima zi, vei simți o ușurare falsă. Te vei gândi, bine că nu am făcut nimic precipitat. Am fost rezonabil. Vei reuși chiar să dormi liniștit. A doua zi, neliniștea revine.
acea strângere în piept, acea senzație că ai lăsat să treacă ceva important. Vei încerca să ignori, te vei distrage cu orice, dar va fi acolo, pulsând. A treia zi, vine frustrarea. Te vei uita la viața ta și vei realiza că nimic nu s-a schimbat, că continui să fii în același loc, făcând aceleași lucruri, simțind același gol. Și apoi vine cel mai rău dintre toate, resemnarea. Acel moment în care te convingi că așa este, viața este așa, nu toată lumea obține ce vrea. Și vei îngropa acea dorință de schimbare adânc în interior, vei pune o piatră peste ea, vei pretinde că totul este bine, până când peste câteva luni, poate un an, aceeași senzație revine, doar că mai puternică, mai dureroasă, mai urgentă, pentru că universul nu renunță la tine, dar de fiecare dată când ignori semnalele, ele revin cu mai multă intensitate și la un moment dat nu vei mai avea de ales. Vei fi împins spre schimbare într-un mod pe care nu-l vei controla. Deci întrebarea este, vrei să te schimbi acum, în felul tău, în ritmul tău, sau vrei să aștepți până când viața te obligă să te schimbi în felul ei? Bine, dar cum știi dacă ceea ce simți este intuiție adevărată sau doar frică deghizată în bun simț? Pentru că, uite, uneori frica este foarte inteligentă, se îmbracă în prudență, în responsabilitate, în maturitate, vorbește cu vocea rațiunii și rămâi acolo fără să știi dacă ar trebui să asculți acea voce care te împinge înainte sau aceea care te trage înapoi. Lasă-mă să-ți dau o tehnică foarte simplă care funcționează. Închide ochii pentru o secundă și imaginează-te făcând acel lucru pe care vrei să-l faci. Acea schimbare, acea decizie, acel pas. Acum fii atent. Ce simți în corp? Dacă este intuiția adevărată, vei simți o expansiune în piept, o ușurință, o senzație de da, asta este, aici trebuie să fiu, chiar dacă împreună vine și un furnicar în stomac. Acum, dacă este frică deghizată, vei simți o contracție, o strângere, o senzație de greutate, de ceva care nu curge. Intuiția te trage înainte cu o forță care vine din interior. Frica te împinge înapoi cu o forță care vine din exterior, din așteptările altora, din propriile tale credințe limitante, din ceea ce crezi că ar trebui să faci. Alt lucru, intuiția este rapidă, directă, clară. Nu stă să argumenteze și nici nu te umple de îndoieli. Ea doar știe. Frica te torturează cu 1000 de scenarii despre ce ar putea merge prost. Te umple de ce se întâmplă dacă și dar. Deci data viitoare când vei fi în dubiu, oprește-te, respiră, simte corpul tău și întreabă, asta mă extinde sau mă contractă? Și ai încredere în răspuns. Acum să stabilim ce vei spune când acea persoană va apărea dorind să te oprească. Pentru că va apărea, poți fi sigur și trebuie să fii pregătit. Nu are rost să intri într-o discuție lungă încercând să explici tot ce simți, pentru că acea persoană nu va înțelege. Ea nu este în locul tău, nu simte ce simți tu. Deci când va veni cu acel discurs de mai așteaptă puțin, nu este momentul potrivit, respiri adânc și spui exact asta. Înțeleg îngrijorarea ta și știu că spui asta pentru că îți pasă de mine, dar am nevoie să ai încredere că știu ce este mai bine pentru mine acum. Nu cer aprobare, împărtășesc o decizie pe care am luat-o deja. Gata. Ferm, politicos, dar definitiv. Nu deschide spațiu pentru dezbatere. Nu te justifica prea mult. Pentru că cu cât încerci mai mult să explici, cu atât mai multe argumente va avea persoana să te convingă de contrariul. Și uite, poate se va supăra, poate te va acuza că ești încăpățânat, că nu asculți sfaturi. Lasă, pentru că la sfârșitul zilei este viața ta. Sunt alegerile tale și peste ceva timp când te va vedea fericit, realizat, trăind așa cum ai vrut mereu, va înțelege sau nu va înțelege. Dar asta nu este problema ta. Problema ta este să fii în pace cu propriile tale decizii, nu să te asiguri că toată lumea din jurul tău este confortabilă cu ele. Știi că au mai fost și alte momente în viață când te-ai gândit să schimbi, să faci pași diferiți, să riști. Dar acest moment este diferit. Simți, nu-i așa? Există o urgență în aer pe care nu o poți explica bine. Nu este anxietate, nu este disperare, este o certitudine profundă că dacă nu acționezi acum, vei pierde ceva important. Și ai dreptate.
Știi de ce? Pentru că există momente în viață când totul se aliniază, când circumstanțele conspiră în favoarea ta, când universul deschide o ușă și spune este acum sau niciodată. Și acesta este unul dintre acele momente. Poate că nu vezi clar tot drumul în față, dar simți că trebuie să începi să mergi. Și această senzație nu vine degeaba. Ești pe o frecvență diferită acum. Ești mai pregătit decât ai fost vreodată. Acele lucruri pe care le-ai trăit, acele greșeli pe care le-ai făcut, acele dureri pe care le-ai simțit, toate astea te-au adus aici. Nu mai ești acea persoană care ezită din insecuritate pură. Acum eziți pentru că știi greutatea deciziei și asta este diferit. Ești suficient de matur pentru a face alegeri conștiente, dar încă suficient de curajos pentru a risca. Acest echilibru este rar, este prețios și nu va dura pentru totdeauna. Dacă aștepți prea mult, curajul va dispărea și va rămâne doar frica. Dacă acționezi prea devreme fără această maturitate, poți rata ținta. Dar acum este punctul exact. Și știi asta. Este timpul să vorbim despre ce trebuie să eliberezi pentru a putea zbura cu adevărat. Pentru că, uite, porți o povară pe care nici măcar nu mai observi că este acolo. A devenit atât de parte din tine, încât crezi că așa ești, că asta ești tu. Dar nu este. Poate fi o persoană pe care insiști să o păstrezi în viața ta, chiar știind că te trage în jos. Poate fi o credință veche pe care ai moștenit-o de la familia ta și nu ai pus-o niciodată la îndoială, de genul nu se poate trăi făcând ce-ți place, sau banii sunt greu de obținut, sau nu sunt suficient de bun pentru asta. Poate fi o frică veche din acelea pe care le porți din copilărie, de a nu fi iubit dacă nu ești perfect, de a fi abandonat dacă arăți cine ești cu adevărat. Poate fi chiar o versiune veche a ta pe care refuzi să o lași să moară, pentru că cel puțin este cunoscută, este sigură, chiar dacă te sufocă. Și știi cum identifici ce trebuie să eliberezi? Întreabă-te, ce în viața mea mențin din obligație, din vinovăție, din frică, dar nu din iubire? Ce fac, spun, gândesc sau port care nu mi mai are sens, dar continui să fac pe pilot automat? Cine pretind că sunt pentru a nu dezamăgi pe cineva? Aceste răspunsuri îți vor arăta exact ce te ține la pământ. Și uite, a elibera nu înseamnă a arunca cu furie sau cu durere. Înseamnă să mulțumești pentru ce a fost, să recunoști că a servit la ceva într-un moment al vieții tale și cu blândețe să lași să plece pentru că acum ai nevoie de spațiu pentru lucruri noi. Nu poți umple un pahar care este deja plin, trebuie să-l golești pentru a primi. Și acum a venit momentul soluției absolute, aceea pe care o așteptai de când ai început să te uiți. Și voi fi foarte direct pentru că meriți asta. Soluția nu este în afara ta. Nu este într-o persoană care va veni și va rezolva totul. Nu este într-un noroc neașteptat. Nu este în a aștepta momentul perfect, pentru că acel moment nu există. Soluția este în tine, luând decizia, acum, astăzi, în acest moment exact, că nu vei mai trăi în modul așteptare. Nu-ți vei mai amâna fericirea până când totul va fi perfect. Nu vei mai cere permisiune pentru a fi cine ești. Acțiunea concretă pe care trebuie să o faci astăzi este aceasta. Alege un lucru, doar unul pe care știi că trebuie să-l faci, dar îl amâni și fă-l. Nu trebuie să fie cel mai mare dintre toate. Poate fi mic. Trimite acel mesaj, fă acel apel, programează acea consultație, cumpără acel curs, stabilește acea conversație, fă acel prim pas în direcția a ceea ce vrei. Pentru că, iată secretul pe care nimeni nu ți-l spune. Nu ai nevoie de curaj pentru a face toți pașii dintr-o dată. Ai nevoie doar de curaj pentru a face primul. Pentru că atunci când faci asta, când îți dovedești ție însuți că ești capabil să acționezi chiar și cu frică, ceva se schimbă în interior, rupi acel tipar de paralizie. Arăți universului că vorbești serios și apoi lucrurile încep să se miște. Uși care erau încuiate se deschid, oamenii potriviți apar. Oportunitățile răsar. Nu este magie, este mișcare. Ești tu ieșind din inerție și intrând în fluxul vieții. Deci încetează să aștepți, încetează să planifici la nesfârșit, încetează să ceri semne. Semnul este că te uiți la asta acum. Este acea strângere în piept. Este acea dorință care nu te lasă.
Acționează, astăzi, acum. Și peste câteva luni te vei uita înapoi și vei vedea că aici s-a schimbat totul. Nu pentru că lumea s-a schimbat, ci pentru că tu ai decis să te schimbi. Și asta, dragă balanță, asta nimeni nu poate face pentru tine.